Lacul Siriu, un loc cu povești, vi-l arăt chiar acum. Pentru noi, cei de aici, înseamnă mai mult decât un lac. Uneori, parcă ești la mare. Viaductul Tehărău leagă Buzăul de Brașov. Pe aici trec mereu oamenii locului, dar și turiști din toată țara. Drumul șerpuiește printre munți. Un drum spectaculos făcut printre stânci. Un loc care merită văzut chiar cu ochii tăi.